M-au chemat Olea, pe tăticul îl chema Vania. La 13 iunie 1941 eu depărtat. Pe tăticul e depărtat în lagăr, în orașul Ieșim, dar mămica au depărtat-o cu 4 copii în Tiumenskaya Oblast, Hantamasiyski okrug, satul Cernomâsi, pe malul râului Obi. Tare greu, cu 4 copii, timpul pe urmă războiul, foarte greu i-a venit. Strângeau cartofi înghețate și răni copiii. În 42, la 3 martie, m-am născut eu tot acolo, în Sibiria. Foarte greu. Cu 4 copii, cu a 5-lea, el limba rusă nu știe. În 47 le-a dat drumul. Asta a fost în 41, a luat elita Moldovei. Tăticul era primar, au avut pământ mult, era unul la părinți, foarte, și mamica tot din neamurile mamei, surorile, știți, din 41 au fost deportați. În 47 când au venit, nu a venit un an a stat și înainte 49, tăticul s-a dus la piață, avea cai buni frumoși, cu ăsta și l-a luat KGB-ul. De Hâncești l-a arestat. Dacă l-a arestat, și mămica, dar mama nu a putut, că nu era acasă, era fugară, fugie săracă, pe ei, pe acolo, și umblau pe traliere, s-au puște. Dar eu spus să zic, că spuneți să ții să lise, voi, dacă în capul totdeauna au fost. Și ei s-au dus. Dar pe mine m-au lăsat. Trebuie să mă dus cu fratele, nu să Hâncești, trebuie să mine să mă pui să mă tei la casă de copii, dar fratele nou. Dar după ce s-a mai aranjat, atunci, în 49, pe amândoi au stat, nu i-au dispărțit. Și a rămas tot în Tiumenskaya Oblast, în Dubrovski Raion, se-a luat el la Near. Și a lucrat, s-a tăiat pădure. A tăiat pădure, amândoi, și trăiau în barac, și încălțămintele era pernă, și cu faica, și pantalonii de stăia sâmbăleu, asta le era lor și n-aveau și sâmbălii, n-aveau și greu, foarte greu. Dar pe urmă o deportați pe ucraineni, dar ucrainenii și mămica muncea, mătura ca literata, dar tăticul lucra la pădure. În 57 am venit acasă, ne-a dat, când am venit acasă, în casa lui tăticul era poșta, în casa lui mămica trăia un bulgar, la Ciciuleni, atunci când de Ciciuleni. La 10 septembrie. Și mama, dacă din Ciciuleni, noi ne-am ocolit la Ciciuleni. Dar tăticul era din Pașcani. El acolo a fost, l-a chemat și lumea, au făcut la colhoz, au făcut chirpici și chirpici, președintele colhozului a spus că chirpicii ăștia care faceți, îi facem pentru domnul Vania Tiron. Și au ieșit într-o zi, s-au făcut 5600 de chirpici. Oamenii au întors, oamenii au venit cu mâncare, lumea care era odată amândoi. Atâta lume aducea cu iași, cu păsări, fel de păsări. Ne duceau grâu, grăunță, păsări, mai scurt, lumea care aducea un lat de țol, care aducea... Și a suferit foarte mult, că el a fost în lagăr 6 ani, dintre care, ca uitați, 6 ani de zile, mama nu a știut de dânsănică, nici tuța nu știu de mama, nu le-a dat voie strâmată scrisoare unul la altul. Și apoi, tocmai ultimul an, mama a scris scrisoarea acasă și apoi și el și-a știut unul adresa unul la altul. Și mama a venit în Ieșim, toți 4 băieți și eu a 5-lea, cu copii în brață. Și atunci, pe urmă, el a zis că du-te Olea acasă, cred că să fie și negru. Și în 49, încă înainte de a ridica a 2-lea val, și eu luat. Și că în forma asta, în 57 am venit.
În 59 eu m-am căsătorit de 17 ani, am venit la Drăgușeni noi, dintre care am făcut casă, gospodărie bună, 5 fete și viața parcă s-a pornit.